să depun pentru a treia oară consecutiv jurământul în calitate de primar al municipiului Târgu Ocri. Cuvintele sunt puține pentru a putea exprima responsabilitatea pe care o simt în aceste momente. Dați-mi voie ca la acest moment deosebit să mulțumesc în al preasfinției sale Nifon, arhiepiscop și mitropolit al Târgoviștei, pentru prezența la această ședință solemnă de constituire a Consiliului Local Municipal Târgoviște și pentru faptul că asigură, atunci când este necesar, echilibru. Pentru că uneori noi, oamenii politici, prins așa în vântoarea campaniei electorale, tindem să depășim puțin limita. Mulțumim la preasfinția voastră. De asemenea, dați-mi voie să-i mulțumesc pentru prezența la această ședință solemnă și pentru ceea ce face pentru comunitatea târgoviștană domnului președinte al Consiliului Județean Dâmbovița, Corneliu Ștefan. Totodată, îi mulțumesc pentru prezența la această ședință solemnă domnului prefect Rusu Emilian, care începe mandatul așa, cu o probă de foc, cu două ședințe solemne, în ziua în care a primit mandatul onoranta poziție de prefect al județului Dâmbovița. De asemenea, îi mulțumesc pentru prezență domnului senator Titus Corlățean, mulțumesc pentru prezență domnului deputat Radu Popa, domnul Victor Ponta, fost premier al României și viitor deputat în Parlamentul României. De asemenea, îi mulțumesc pentru prezență domnului Nicolescu Laurențiu, președinte administrației Fondului pentru Mediu, domnului secretar de stat Săvoiu Ionuț, domnului președinte al Senatului Universității Valachia, Claudia Gilia, domnului subprefect Marian Tănase, domnului director Direcția de Sănătate Publică Stoica Sorin, domnului Pătrașcu Vlad, director Direcția Agricolă, domnului Toni Ciprian, director Casa Județeană de Pensii, domnului Dan Popa, secretarul general al județului Dâmbovița, doamnelor și domnilor consilieri județeni care sunt prezenți la această ședință de constituire a Consiliului Local Municipal Târgoviște și nu în ultimul rând vă mulțumim mass media, nu numai pentru prezența astăzi aici și pentru felul în care prezintă activitatea administrației publice locale și a prezentat de-a lungul timpului activitatea administrației publice locale. Am început prin a spune că sunt onorat să depun a treia oară jurământul în calitate de primar al municipiului Târgoviște. Și aș dori la acest punct să mulțumesc și foștilor componenți sau componenților fostului Consiliu Local pentru colaborarea pe care am avut-o. O parte se regăsesc aici, o parte nu. Cred că în general am avut o colaborare bună, bineînțeles cu anumite excese despre care vorbeam mai devreme, dar în general interesul târgoviștenilor a fost cel care a primat. Iar așteptările sunt foarte mari. Pentru a sublinia acest lucru, voi spune de unde plecăm și unde am ajuns până în acest moment. Administrația locală târgovișteană este, potrivit ultimelor alegeri locale, administrația locală cu cel mai mare grad de încredere din rândul municipiului ședință de județ. Administrația locală târgovișteană a reușit un parcurs foarte bun în ceea ce înseamnă accesarea de fonduri europene. Municipiul Târgoviște ocupă locul 1 pe țară în ceea ce înseamnă accesarea de bani europeni cu o valoare de 380 de milioane de euro în ultimii 5 ani, ceea ce ne plasează pe primul loc la nivel național
pe cap de locuitor cu o valoare a proiectelor pe cap de locuitor de vreo 3 ori mai mare decât următorul clasat. Toate aceste investiții sau toate aceste sume de care am discutat au fost folosite în investițiile publice. Nu o să fac în acest moment o trecere în revistă detaliată a ceea ce s-a întâmplat în municipiul Târgoviște. Cred că târgoviștenii au văzut lucrul acesta și ne propunem ca în continuare să facem tot ceea ce depinde de noi pentru a ne ridica la înălțimea așteptărilor târgoviștenilor. Pentru următorul mandat, sau pentru mandatul care astăzi, zice, ca și proiect, ca și repere investiționale, aș menționa punerea în valoare a șanțului și a valorii cetății, aș menționa proiectul de modernizare a parcului Chindia, aș menționa proiectul de aproape 100 de milioane de lei pe mobilitate urbană și prin transformarea în care vom transforma municipiul Târgoviște într-un municipiu prietenos și cu bicicliștii și cu pietonii. De asemenea, aș mai menționa cele 11 unități de învățământ care urmează să fie reabilitate, modernizate, extinse și dotate de către administrația locală târgovișteană. În cea mai mare parte avem contracte de finanțare deja semnate, iar la o parte dintre acestea se lucrează deja, iar exemplele ar putea continua. Am vrut numai să subliniez faptul că avem o mare responsabilitate, iar orizontul de așteptare este unul extraordinar de mare. Și că depinde de noi să ne ridicăm la înălțimea acestor așteptări. Cum am reușit lucrurile acestea? Sau care a fost viziunea? Vreau să fiu foarte sincer, să spun că viziunea nu a fost a unui om, ci este viziunea târgoviștenilor. De ce? Pentru că dialogul cu târgoviștenii a reprezentat principalul motor pe ceea ce înseamnă identificarea investițiilor necesare comunității locale. Noi am fost cei care am reușit să găsim, într-o măsură importantă, spun eu, mijloacele legale și resursele financiare pentru a pune în practică această viziune. Și asta ne propunem să facem, să facem în continuare. Sigur, drumul nu va fi ușor. Vreau să, pe de o parte, să le mulțumesc târgoviștenilor pentru încrederea pe care mi-au acordat-o și să-i asigur că în calitate de primar al municipiului Târgoviște voi face tot ceea ce depinde de mine pentru a continua pe același drum.